judecă și îl condamnă la moarte, în timpul acela vă mărturisesc ceva. Eu nu-mi place să exagerez în predicile mele, nu-mi place să povestesc revelații pe care apoi să le exagerez ca voi să spuneți că-s mai pocăit decât sunt în realitate, dar vă mărturisesc un lucru. Eram singur acasă într-un apartament din ăsta comunist cu 2 camere, sunt convins că m-au auzit în momentul ăla toți vecinii, în liniștea camerei mele. Am simțit că Iisus Hristos e prezent. Am simțit că Iisus Hristos îmi vorbește și îmi spune: eu sunt Iisus în care nu crezi. Și în momentul acela când i-am simțit prezența și am auzit vocea Lui blândă, știți, imaginez că Iisus vorbea blând. Noi predicatorii cred că semănăm mai mult cu Ioan Botezătorul decât cu Iisus Hristos. Cred că noi predicatorii de astăzi semănăm mai mult cu Petru decât cu Iisus Hristos. Suntem mai temperamentali, dar vă spun și de ce, pentru că știu că unii pe internet comentează tot timpul: bă, de ce vorbiți atât de tare? Vă spun de ce, pentru că Dumnezeu a pus în inima noastră un foc. Dumnezeu a pus în inima mea un foc pentru cei care ascultă cuvântul lui Dumnezeu. De aceea sunt plin de pasiune pentru Dumnezeu. Focul acesta mă mistuie în interior. Nu pot sta nepăsător când văd că sunt oameni care nu ascultă cuvântul lui Dumnezeu. Și ba mai mult, când văd că sunt oameni care ascultă cuvântul lui Dumnezeu, cu atât mai mult arde focul acesta în inima mea. Și vă mărturisesc, închid paranteza aici, în liniștea camerei mele, când l-am simțit pe Iisus prezent, am început să strig: există Dumnezeu cu adevărat, există Dumnezeu cu adevărat, există Dumnezeu cu adevărat. Știți ce am făcut toată noaptea? Toată noaptea am plâns, pentru că pocăința începe întotdeauna cu lacrimi. Pocăința este cu coaja amară, dar e cu miezul dulce. Pocăința începe întotdeauna cu o întâlnire reală cu Iisus Hristos. Pocăința începe întotdeauna cu credința în Iisus Hristos. E momentul în care realizezi că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu. Exact cum spune Petru: tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. Și Hristos îi spune: ferice de tine, Simone, fiul lui Iona, că nu carnea și sângele, adică nu studiile doctorale, nu teologia ți-a spus treaba asta, nu faptul că ai studiat Vechiul Testament, ci Tatăl meu prin Duhul lui cel Sfânt. Ascultă-mă ce zic. Duhul lui Dumnezeu îmi pune gândul ăsta să vă spun acelora dintre voi care vă declarați că sunteți creștini, dar încă n-ați fost născuți din nou. Trebuie să existe un moment de felul acesta în viața ta, când Dumnezeu te confruntă, când brusc, în mod inexplicabil, ai această revelație, această descoperire de sine a lui Dumnezeu, ești copleșit de măreția lui Dumnezeu, prin credință declari că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu care a venit în lumea asta să moară pentru păcatele tale, și apoi se întâmplă următorul lucru: începi să plângi. Toată noaptea am plâns. Eu care până atunci ziceam: bă, nu-s păcătos, că doar am crescut în familie de pocăiți, n-am fost prea mult prin locuri păcătoase, n-am niciun motiv să mă pocăiesc. Și ce s-a întâmplat? Duhul lui Dumnezeu a început să-mi aduc aminte de toate păcatele pe care le-am făcut, inclusiv de împrumuturile nerambursabile, ca să zic așa, din buzunarele părinților mei. Duhul lui Dumnezeu mi-aducea aminte: atunci ai înjurat, atunci ai făcut așa. Și sufletul meu era cuprins de o întristare pe care nu vă pot descrie în cuvinte și de o disperare pe care aș vrea să vă descriu așa. Am înțeles atunci că fără Dumnezeu sunt pierdut, că nu pot să fiu mântuit prin faptele mele, că am nevoie de Iisus Hristos ca El să se atingă de mine. Și ore întregi n-am făcut altceva decât să plâng suspinând în prezența lui Dumnezeu, să mă bucur de prezența lui Iisus Hristos. Și la final, după ce am trecut prin coaja asta amară a pocăinței, vă mai mărturisesc un lucru: am simțit o bucurie și o pace pe care nu vă pot descrie în cuvinte. Mai târziu am aflat că Biblia numește bucuria asta bucuria mântuirii. E bucuria după care suspină David atunci după ce a căzut în păcat, când zice: Doamne, descrie atât de frumos și de poetic nașterea din nou: zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, pune în mine un duh nou și statornic. Nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel Sfânt. Dă-mi iarăși ce? Bucuria mântuirii tale. Vreau să te întreb în seara asta: ai această bucurie? Toți pocăiții care sunt în locul ăsta, dacă au această bucurie, să spună amin. Vă mai întreb încă o dată: aveți această bucurie? Dar vă spun că bucuria asta nu vine decât după lacrimi. Bucuria asta nu vine decât după ce te zdrobești înaintea lui Dumnezeu. Nu există bucuria mântuirii fără pocăință.
Nu există mântuire fără pocăință. Nu există să simți această prezență dulce a lui Dumnezeu prin Duhul Sfânt fără pocăință. De aceea mă rog în această zi, Doamne, spune un cuvânt prin care toți cei ce sunt în locul acesta să aibă puterea credinței și a pocăinței. Zdrobește-ne, Doamne, cercetează-ne, Doamne, atinge-te de noi în această zi. Vreți lucrul acesta? Toți cei care vreți, spuneți un amin hotărâți. Cercetează-ne, Doamne, în această zi. Atinge-te, Doamne, de la copii, la tineri, la cei ce sunt mai în vârstă. Vrem să fim confruntați cu identitatea Ta. Prima carte pe care am scris-o, mă laud acum la început, că după aia promit că nu mai fac treaba asta. Prima carte pe care am scris-o a venit dintr-o preocupare personală și anume doream să văd cum anume Vechiul Testament vorbește despre Iisus Hristos. Predica din seara asta nu e de fapt o predică, e doar un discurs în care voi repeta un singur lucru. Voi răspunde întrebării cine este Iisus de 38 de ori. Pentru că în Vechiul Testament sunt 39 de cărți, dar în canonul evreiesc, în Biblia evreiască, 1 și 2 împărați apar împreună și discursul acesta, care îl are în centru pe Iisus Hristos, va repeta de mai multe ori cine este Iisus. Hai să repetăm împreună, chiar așa. Permiteți-mi să comunic cu dumneavoastră, sunteți fabuloși, frumoși, atenți, extraordinari, Domnul să vă binecuvânteze. Prin urmare, aș vrea să fiți atenți. Eu voi întreba acum ceva, ăsta este, dacă vreți, titlul predicii, și apoi vreau să repetăm împreună. Și ascultați, întrebarea e următoarea. Cine ești Tu, Doamne? Hai să repetăm împreună. Cine? Vreți să mai repetăm o dată? Cine? Știți că Biblia răspunde aceste întrebări. Tot Vechiul Testament ne vorbește despre asta. E întrebarea pe care am avut-o și eu în momentul în care, în liniștea camerei mele, eram confruntat cu prezența lui Iisus. Următoarea întrebare asta a fost: cine ești Tu, Doamne? Și dacă vă uitați în Vechiul Testament, din Geneza până în Maleahi, și o să poposesc, o să aveți de ascultat o oră și 47 de minute. Vreo 4 s-au speriat, stai liniștit, Bijiș. El m-a ascultat prea mult în ultima vreme din cauza asta, așa. Mă bucur de slujirea voastră, Dumnezeu să vă binecuvânteze. În Geneza, știți și de Iisus în Geneza? În Geneza 3:15, El este sămânța femeii care zdrobește capul șarpelui cel vechi. Mă, oameni buni, să nu vă mai aud pe unii dintre voi că vă este frică de vrăjitorii. Diavolul n-are nicio putere. Cine este Iisus? Ați întrebat cine ești Tu, Doamne? Ascultă răspunsul pe care ți-l dă Biblia în Geneza. Iisus este sămânța femeii care zdrobește capul șarpelui cel vechi, care este diavolul. Iisus, înainte să se înalțe la cer, înainte să fie glorificat, a zis în Matei 28: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Repet, pentru că știu că n-ați auzit toți foarte bine. Toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. De aceea, bărbatule, și ascultă-mă, femeie, n-are diavolul nicio putere asupra ta. Câtă vreme Iisus Hristos e Domn și Mântuitor al vieții tale, nu există vrăjitorie care să aibă putere asupra casei tale. Nu există blestem pe care să-l transmiți apoi din generație în generație. Nu, dacă Hristos e Domn și Mântuitor al vieții tale, dacă Hristos e regele vieții tale, toată puterea i-a fost dată Lui. Nu știu de ce în România trăiesc o grămadă de oameni într-o lume din aceasta plină de superstiții. Dom'le, zice, să nu treacă o pisică neagră prin fața mea, că nu știu ce mi se întâmplă, nu știu care face nu știu ce vrăji, nu știu cine repetă nu știu ce cuvinte, face tot felul de descântece. Vă spun ceva, toate acestea sunt cuvinte goale în fața celui care are toată puterea. Pentru că Biblia spune și în Filipeni, capitolul 2, în imnul cristologic, acest capitol 2, așa se numește în teologie, că vechii creștini îl cântau, spune Apostolul Pavel, inspirat de Duhul Sfânt acolo, că Dumnezeu a ridicat numele lui Iisus Hristos mai presus de orice nume, pentru ca orice genunchi de sub pământ, de pe pământ și din ceruri să se plece în numele lui Iisus Hristos. Mă auziți? De-aia vă întreb ăștia care trăiesc cu frica asta, bă, să nu repete nu știu care ceva, să nu mă blesteme, zice nu știu cine, să nu treacă pisica neagră prin față,
să nu repete nu știu ce babă, nu știu ce descântec. Eu vă zic o chestie, în această zi vreau să proclam lucrul acesta. Cine este Iisus? L-a întrebat, cine ești tu, Doamne? Și El îți răspunde prin cuvântul sfânt. Și în Geneza spune, Iisus este sămânța femeii care zdrobește capul șarpelui cel vechi. Unde este biruința ta, moarte? Unde este boldul tău, moarte? Întreabă Apostolul Pavel în cartea scrisă celor din Corinți. O, boldul morții a fost biruit de Cel care a biruit moartea. Când Iisus stătea pe cruce, biruia toate forțele întunericului. Când Iisus Hristos a ieșit din mormânt cu moartea pe moarte călcând, când lumina aia, spune Biblia, că a fost o lumină extraordinară, când lumina, explozia aia de lumină, vă imaginați, când explozia aia de lumină a făcut ca această piatră care era pusă la mormânt să fie efectiv proiectată. E foarte interesant că în originalul grecez e foarte clar când scrie acolo că piatra, zice, în traducerea Cornilescu a fost dată la o parte, în original zice, a fost proiectată. A fost proiectată de cine? De puterea învierii lui Iisus Hristos. Vreau să proclam, Iisus e viu. Mai zic o dată, Iisus e viu. El are putere, nu vrăjitorii din sat. El are putere, nu tot felul de superstiții. El are putere asupra vieții tale și asupra familiei tale. De aceea te îndemn în seara aceasta, fie că ești bărbat sau că ești femeie, nu trăi în frică de Satana, trăiește în frică de Dumnezeu. Prea mulți trăim în lumea asta în frică de diavolul, când Biblia spune că frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Sunt atâția oameni care zic, bă, dar să nu mă blesteme careva, dar să nu mi se întâmple nu știu ce. Când îl am pe Iisus Hristos, când trăiesc cu frică de Domnul, nu există blestem care să aibă putere asupra mea. Puterea diavolului n-are niciun fel de putere în fața lui Iisus Hristos. Câtă vreme Hristos e în viața noastră, slavă Lui! Mai zic slavă Lui. Și am văzut că vă place să bateți din palme. Dacă merită cineva aplaudat, El merită în seara asta. Dacă merită cineva aplaudat, nu-i Adi Mocan, nu-i Biji, nu-s cântăreții, nu, ce sunteți obosiți? Dacă merită cineva aplaudat, și aplaudați, mă, oameni buni, că am văzut că la cântare nu oboseați. Dar la chestia asta e greu, faceți febră musculară. Dacă merită cineva în această zi glorificat, El, Cel care are toată puterea în cer și pe pământ, și în seara aceasta picioarele Lui sfinte sunt în locul acesta, mâinile întinse la Golgota, se atinge de tine și de copilul tău, slăvit să fie numele Lui. El merită. Cine este Iisus? Suntem la punctul 1, mai aveți încă 37. În Exod, El este simbolizat de Paștele evreilor, de mielul tăiat, ca să stropească ușorii case. El este izbăvitorul poporului Său. El este Cel care ne-a izbăvit. El este Cel care ne-a salvat. În Numeri, voi trece direct la Numeri, El este steaua care răsare din Iacov. Te voi întreba, El este steaua vieții tale? Este steaua după care îți călăuzești viața? El este steaua care răsare din Iacov. După ce îți călăuzești viața? După ce zic unii sau alții, după ce declară astrele, apropo de treaba asta că unii trăiesc călăuziți de astre, de tot felul de chestii ciudate, eu vă spun, noi trăim călăuziți de o singură stea. Nu-i vorba aici de planete, nici de mersul planetelor, că n-au nicio treabă mersul planetelor cu viața noastră, interferența dintre Venus și Marte sau știu eu tot felul de chestii de genul acesta absurde. Eu vă spun, există o singură stea care îmi călăuzește viața. Este Iisus Hristos. Voi toți ăia care ați ridicat mâna la început și ați declarat că sunteți creștini, voi ar trebui să fiți călăuziți doar de această singură stea, nu de frica horoscopului. Zice, bă, nu știu ce-o zis ăla de la horoscop, mi-aduc aminte că prima dată când m-am dus cu unul cu mașina, ăla avea tot felul de superstiții de felul acesta și mergea, domne, numai cu 40-50 la oră și zic, bă, mă uitam la ceas, dacă mai mergem în ritmul ăsta, nu cred că ajungem undeva. Și zic, bă, dar de ce mergi așa de încet? Și zice, păi, nu știu, să zic, să nu zic. Să zic, să nu zic. Și până la urmă zice, păi zice, m-am uitat în horoscop și zicea că nativii de nu știu unde vor avea accident, așa că mă duc încet, zice. Ce stea te călăuzește pe tine? Pe toți pocăiții de aici îi călăuzește Iisus Hristos.
În Deuteronom, el este marele profet, la fel ca Moise, dar mai mare decât Moise, de care trebuie să ascultăm. În Iosua, el este simbolizat de țara sfântă pe care evreii o cuceresc prin credință. Când evreii sunt în fața Ierihonului, cel care face să cadă zidurile este Dumnezeu. Nu știu care e Ierihonul vieții tale, nu știu care e problema vieții tale. În fața acestei probleme, când stai, vreau să spun, cel care va face să cadă zidurile în seara aceasta este Dumnezeu și El e prezent în locul acesta. Prin credință, uită-te înainte, prin credință vei trece prin boala pe care o ai, prin credință vei birui încercările cu care te confrunți. Cine este Iisus Hristos? El este simbolizat de țara sfântă pe care evreii o cuceresc prin credință. Doar prin credință poți să treci prin boala asta care pare să te copleșească. Doar prin credință poți să treci de problemele care vin în fiecare zi în viața ta. Cine este El în judecători? El este marele eliberator, reformator. E Cel care își eliberează poporul de sub robia dușmanului. Și vreau să vă spun ceva. El în seara aceasta e gata să te elibereze de sub puterea oricărui păcat. E o întâmplare care îmi place foarte mult din perioada în care în Statele Unite ale Americii încă erau oameni sub robie, erau o grămadă de sclavi. Un om bogat obișnuia să meargă la târg unde erau vânduți sclavii ca animalele și omul ăsta cu mulți bani obișnuia să cumpere din când în când, să răscumpere cât un sclav și după aia să îi dea drumul. În ziua aceea s-a uitat la unul dintre sclavii de acolo ce i s-a părut mai răsărit, a luat o sumă de bani, iar vânzătorul de sclav, care știa că ăsta e bogat și știa obiceiul, a cerut o sumă mult mai mare, de 4 ori mai mare decât merita sclavul. Însă omul ăla, fără să comenteze nimic, a scos banii, i-a dat celui care vindea sclavii și i-a zis de astăzi ești liber. Omul ăsta se născuse sclav. Toată viața lui din copilărie fusese rob. Și ce a făcut acest om care a plătit un preț de răscumpărare pentru el? A făcut un lucru fabulos. I-a desfăcut lanțurile alea, cătușile alea cu care îi erau legate mâinile și picioarele. L-a îmbrățișat și i-a zis: de astăzi ești un om liber. Spune întâmplarea asta, care se pare că e adevărată, că omul ăla n-a știut ce să facă. În viața lui nu fusese liber. Era în mijlocul acestei piețe, avea în mână un certificat prin care era declarat răscumpărat. Se uita pierdut, neștiind ce să facă. Exact cum sunt o grămadă de oameni care nu știu ce să facă cu libertatea lor. Exact la fel omul ăsta, neștiind ce să facă cu libertatea lui, și-a zis în el însuși: toată viața mea am fost un sclav. Ce voi face eu acum cu libertatea mea? Cel care a plătit banii deja era pe drum înspre casă, însă omul eliberat, când s-a trezit în mijlocul pieței, a zis: voi face un lucru, voi fugi după cel care și-a arătat bunătatea față de mine și voi cădea la picioarele lui. Și spune întâmplarea că omul ăsta a fugit după cel care l-a eliberat, s-a prăbușit la picioarele lui și a zis așa: dacă ai fi plătit un preț pentru mine, mi-ai fi pus niște lanțuri la mâini și la picioare și ai fi spus: de astăzi ești robul meu, te-aș fi slujit ca un rob. Dar pentru că m-ai eliberat, vreau să te slujesc, dar nu oricum. Vreau să te slujesc ca un om liber. A fi creștin înseamnă să ai libertatea asta în Hristos. Știi cine este Iisus? E Cel care te eliberează. Ce te leagă pe tine astăzi? Tu nu ești robul lui Iisus Hristos dacă ești legat de țigară. Știți că pe fiecare cruce, ce mi se pare tragicomic, în toate cimitirile din România zice: aici zace robul lui Dumnezeu. Dar tu știi că l-a murit de la alcool. Deci aici zace robul lui Dumnezeu. Și ăla a fost un bețiv, un nenorocit, un imoral. Zice: aici zace robul lui Dumnezeu. Și tu spui: bă, de ăsta a fost mai mult robul țigării, ălălalt a fost robul alcoolului, ălălalt a fost robul imoralității, pentru că fiecare este robul lucrului de care este biruit. Dar știți ce aș vrea să ne biruiască în această zi? Dragostea lui Iisus Hristos. Dacă te va birui dragostea lui Iisus Hristos, El este gata în seara aceasta să te elibereze. El te poate elibera de sub puterea alcoolului, El te poate elibera de sub puterea țigării, El te poate elibera de sub puterea jocurilor de noroc, El te poate elibera de sub puterea curviei, pentru că răspunsul la întrebarea cine este Iisus Hristos este Cel care își eliberează poporul de sub robia dușmanului. A Lui să fie toată gloria, cinstea și slava în vecii vecilor. În Rut El este răscumpărătorul.
Scriptură. În 1 Samuel, el este unsul lui Dumnezeu. Este unsul lui Dumnezeu sau Mesia. În 2 Samuel, el este fiul lui David. În cele două cărți ale împăraților despre care v-am spus, el este simbolizat de credincioșia lui Dumnezeu față de legământul încheiat cu Israel. Pocăiții care sunteți în locul ăsta, vreau să vă întreb ceva. Ați fost absolut fideli legământului pe care l-ați încheiat cu Dumnezeu în apa botezului? Am auzit că o grămadă de oameni s-au botezat în apă. Știți ce mă doare? Că văd o mulțime de oameni care ies în față, se predau și după aia o mulțime de oameni care intră în apa botezului. Dar întrebarea mea este de fiecare dată când mă uit înspre ei și nu mă înțelegeți, nu spun cu un duc de judecată, ci o spun cu inima frântă și cu lacrimi, mă gândesc, Doamne, câți din oamenii aceștia vor ajunge la final să poată să cânte cântarea cea nouă când se vor deschide porțile de aur ale Ierusalimului cel nou. Bărbatule, de când te-ai pocăit și ai intrat în apa botezului, s-a schimbat ceva în viața ta sau numai că ai intrat în apă? Femeie, de când ai zis că te-ai predat și ai ieșit aici în față, domnule, doamnă, frate și soră, de când ai ieșit în față și te-ai predat, s-a schimbat ceva în viața ta? Dar vreau să vă mai spun un lucru și vreau să mărturisesc asta. Din momentul în care îi spui în apa botezului, cum îi spunem lui Dumnezeu? Doamne, până când? Te vom urma cât? Ziceți voi, până când? Mai ziceți odată, că aici se aude mai greu și vreau să se audă online și în direct. Până când? Toată viața. Dar eu vă întreb, după ce am făcut legământul ăsta, este oare cineva aici care să spună, n-a fost un moment în viața mea imediat după aia când am călcat legământul ăsta? De ce? Pentru că poate am luat ceva ce nu mi-aparținea, poate că bărbatule te-ai uitat unde nu trebuia să te uiți. Poate că ți-ai însușit lucruri care nu erau ale tale. Poate ai râs la glume la care un pocăit nici măcar n-ar trebui să fie prezent. Știți, noi ne gândim de multe ori la lacrimile oamenilor. Câți dintre noi ne gândim la lacrimile lui Dumnezeu? De multe ori m-am gândit, Doamne, când te uiți la viața noastră a celor care suntem pocăiți, de câte ori n-ai fost dezamăgit de mine ca predicator, de câte ori, Doamne, n-ai fost dezamăgit de ceilalți. Știți, întotdeauna când predic, știți care e gândul meu? Nu mă gândesc în primul rând la voi, cu toate că mi se întâmplă câteodată că nu am concentrarea necesară și din cauza asta ochii îmi sar înspre oameni și asta e o greșeală. Întotdeauna mă gândesc, oare ce spune Dumnezeu despre predica asta? Dacă Iisus Hristos ar fi aici în sală printre mulțime, ca om, El este prin Duhul Sfânt, dar ca om, fizic, să fie aici, oare ce ar face Iisus? M-am întrebat de multe ori asta. De câte ori nu l-ai dezamăgit pe Dumnezeu prin vorbirea ta? De câte ori n-ai spus lucruri pe care n-ar fi trebuit să le spui, pentru că Biblia spune că vom da socoteală înaintea lui Dumnezeu pentru fiecare cuvânt nefolositor? De câte ori nu m-am pus în genunchi și am zis, Doamne, ai milă de mine, eu predic altora, ai milă, Doamne, de mine. De câte ori, bărbatule, și de câte ori, femeie, nu ți s-a întâmplat același lucru? Dar cine este Iisus? Este Cel care rămâne credincios. Mă auzi? Noi l-am trădat de atâtea ori, noi l-am întristat de atâtea ori, dar El a rămas mai departe cu noi. El este Emanuel, Dumnezeu cu noi. Și în zilele bune, în care totul ne merge perfect, Iisus e departe. Dar în zilele grele ne punem pe genunchi și strigăm cu lacrimi către El și spunem, Doamne Iisuse, iartă-mă că n-am fost așa cum ar fi trebuit să fiu în vremea în care totul îmi mergea bine. Și El este credincios legământului pe care l-am făcut cu El. De aceea ești, bărbatul, în ziua asta aici. De aia eu am ambele mâini, de aia am ambele picioare, de aia pot să stau și să zâmbesc în fața voastră. De aceea suntem în locul acesta. De ce? Pentru că credincios este Dumnezeu. Mai repet o dată, credincios este Dumnezeu. Hai să repetăm împreună. Credincios este Dumnezeu. Încă o dată, de 2 ori. Credincios. Noi de atâtea ori n-am fost consecvenți cu ceea ce am promis când am spus, Doamne, toată viața, și n-am fost decât poate câteva minute că ai ieșit din apa botezului și te-o enervat careva și ne-ai spus vorbe pe care n-ar fi trebuit să le spui, dar marea frumusețe este că Iisus Hristos rămâne credincios, glorie Lui pentru asta.
glorie Lui pentru asta. Asta învăț din Cartea Împăraților. Din 1 Cronici eu învăț că El este leul din tribul lui Iuda care stă pe tronul lui David. Din 2 Cronici eu învăț că El este mai glorios decât templul lui Solomon. În Ezra este Cel care iartă și oferă un nou viitor. În Neemia este promisiunea protecției lui Dumnezeu. Știți cine ne protejează? Știți, unii avem senzația că dacă ne asigurăm, am văzut pe unii că și-au pus pe mașină asigurat de Iisus. Alții zic, bă, mi-am făcut asigurare la, și nu voi da niciun nume de companie să nu-mi ceară bani ăștia pentru publicitate după aia. Asigurat de nu știu care firmă. Și după aia când mergi să-ți iei banii, știi, domnul, era ceva scris acolo mic, nu te-ai uitat foarte atent și tu ai semnat și de fapt tu nu primești nimic. Știți cine este Iisus? În El găsim promisiunea protecției lui Dumnezeu. Nu știu dacă ai avut momente de genul ăsta. Am avut momente în care am simțit efectiv puterea Satanei. Am avut nopți în care simțeam cum diavolul cu armata lui de demon luptă. Și în momentele acelea aveam o singură soluție. Mă puneam pe genunchi și strigam, Iisuse, Fiul lui David, ai milă. Știți ce simțeam? Protecția lui Iisus. Protecția lui Iisus. Sunt momente în viața ta când lupți, când simți că Satana te ispitește și spui, ispita asta e atât de mare, dacă nu păcătuiesc, simt că mor. Și în momentele acelea există o singură soluție, cer protecția lui Iisus. Există putere în pecetea crucii lui Iisus Hristos, există putere în sângele lui Iisus Hristos. El este Cel care ne protejează de cădere. Prin El putem sta în picioare și dacă astăzi sunt ca predicator în picioare în fața voastră, nu-i pentru că aș fi fost mai bun decât alți predicatori, ci pentru că Iisus m-a păzit. Pentru că tu ești viu în locul ăsta, femeie, pentru că ești aici, pentru că pruncii tăi sunt în locul ăsta, bărbatule, pentru că ai scăpat cu viață din accidentul ăla de mașină despre care au spus polițiștii că în mod normal ar fi trebuit să moară toți cei ce au fost în mașină, pentru că astăzi ești în locul ăsta, pentru că atunci când ai ajuns pe masa de operație și au zis doctorii că nu mai există nimic, există cineva care ne poate salva, există o promisiune a protecției lui Dumnezeu și promisiunea asta o regăsim în numele sfânt al lui Iisus Hristos. El este Emanuel, Dumnezeu cu mine în fiecare zi. Vă mărturisesc un lucru, prima predică pe care am ținut-o la vreo înmormântare, aveam 20 de ani când am ținut-o, era o fată de 16 ani moartă în mod inexplicabil cu 2 părinți, amândoi bolnavi de cancer. Ea era singură la părinți, amândoi părinții bolnavi de cancer și erau la marginea gropii, stăteau unul în stânga și altul în dreapta, pe niște drumuri desfundate de la marginea județului Bihor. Și când m-am ridicat în picioare mi-am uitat predica. Am zis, Doamne, ce să zic aici? Că i-am văzut pe tata și mama stând la marginea gropii și la propriu și la figurat și fata de 16 ani moartă cu diagnosticul pus de doctor după moarte, cum se întâmplă cu mulți în țara asta. M-am întrebat, Doamne, unde ești Tu acum? Și m-am ridicat în picioare cum aș fi ridicat eu acum. Cum ar fi fost să mă ridic? Și n-am mai zis nimic. Și am strigat că noi bihorenii suntem mai lăcrămoși, așa ca și voi. De-aia ne potrivim, așa, există o simbioză între noi, există o chimie, ca să zic așa. L-am întrebat la nivelul minții cât am putut de tare, am închis ochii și am început să strig în mine însumi. N-am strigat în exterior, să nu creadă că dar în mine însumi mi-am strigat cât am putut de tare, Doamne, unde ești Tu acum? Doamne, unde ești Tu acum? Doamne, și am început să plâng și plângeam și plângeam și plângeam și nu mi se mai opreau lacrimile și mă uitam la părinți și îl întrebam pe Dumnezeu. Știți că Dumnezeu mi-a răspuns? La nivelul minții mele am auzit o voce care mi-a spus, eu sunt chiar aici. Am simțit o îmbrățișare pe care nu vă pot descrie în cuvinte, doar aia care l-a simțit pe Iisus Hristos, măcar o dată, o îmbrățișare pe care nu o vezi, e invizibilă, dar care te face să simți dragoste, pace, liniște, acceptare, cum n-ai simțit niciodată. Și vreau să vă spun ceva, din momentul ăla mi s-au deblocat motoarele și am început să predic. Nu mai știu ce am predicat, dar știu că predica aia a mișcat multe inimi acolo și au fost mulți care și-au predat viața în mâna lui Iisus Hristos. Dar atunci l-am întrebat unde ești și el mi-a spus, sunt chiar aici. Sunt chiar aici, sunt chiar aici, sunt chiar aici. Femeie, de câte ori nu te-ai întrebat unde ești Tu, Doamne? Bărbatule, de câte ori nu te-ai întrebat unde ești Tu, Doamne? În Hristos El este cu noi
și numele Lui va fi Emanuel, Dumnezeu cu noi. Dumnezeu n-a uitat de tine, femeie, și de rugăciunile tale. Bărbatule, Dumnezeu n-a uitat toate cuvintele pe care, nopțile în care ai plâns, au ajuns până în fața tronului de milă și de îndurare lui Dumnezeu. Nu, Dumnezeu n-a uitat, ci în Hristos Dumnezeu ne demonstrează încă o dată că El nu ne părăsește niciodată. El este cu noi, slăvit să fie numele Lui. Că tot se cântă în vremurile astea, cu noi este Dumnezeu. Vreau să proclam, cu noi este Dumnezeu. Hai să proclamăm împreună, cu noi este Dumnezeu. Hai să proclamăm încă o dată, cu noi este Dumnezeu. Și pentru că 3 e cifră biblică, hai să mai proclamăm o dată. Cu noi este Dumnezeu, un Iisus Hristos care e oglindirea slavei lui Dumnezeu și întipărirea ființei lui Dumnezeu. El este cu noi și dragostea Lui și bunătatea Lui, toate aceste lucruri le experimentăm doar în prezența lui Iisus Hristos. De aceea mă rog, Doamne, lasă ca prezența Ta în locul acesta prin Iisus Hristos să fie simțită de toți cei ce sunt aici și toți să simțim îmbrățișarea aceasta a protecției lui Dumnezeu. Mărit să fie numele Domnului! În Estera, El este mijlocitorul. Toți aceia care sunteți, cu tot dragul vă spun, din lumea ortodoxă sau din lumea catolică. La catolici, Maria a ajuns să fie socotită co-mântuitoare. Există o cruce la Vatican, unde pe crucifix, în spate, e crucificată și Maria. Pe de o parte Hristos, pe de cealaltă parte Maria. Lucru care e departe de ceea ce spune Scriptura. Pentru că Biblia spune că există un singur, vă mai zic o dată, există un singur ce? Mijlocitor. Nu-i nici Sfânta Maria, nici Sfântul Petru, nici Sfânta Parascheva. Numele Lui este Iisus Hristos. Doar El stă la dreapta Tatălui mijlocind pentru noi. Ce mijlocește rugăciunea Iisus Hristos? Chiar în momentul ăsta, ca atunci când era pe cruce, îi spune Tatălui: Tată, iartă-L că nu știu ce face. Dar oare când ai furat, n-ai știut ce faci? Când ai curvit, n-ai știut ce faci? Când ai înșelat, n-ai știut ce faci? Oare soldatul ăla roman nu știa ce face când îl crucifica pe Iisus? Era inconștient? Ba da, știa exact. Ăla era profesionist în arta torturii. Pe crus imisa, cum spuneau romanii în limba latină. Ăla știa exact ce face. De ce se roagă Iisus atunci? Doamne, iartă-L că nu știe ce face, când ăla știa exact. Știa unde să bată crucea, știa exact unde să bată piroanele. Totul era făcut ca la carte. Știți de ce se roagă Iisus așa? Este expresia dragostei absolute a lui Dumnezeu. Chiar în clipa asta, mijlocitorul nostru, singurul mijlocitor la dreapta Tatălui, își exprimă dragostea în același mod și se roagă: Tată, iartă-L că nu știu ce face. Eu am venit să vă aduc cu picioarele pe pământ și să vă întreb: oare chiar n-ați știut ce faceți atunci când ați trăit într-un anumit păcat? 100% da, dar în ciuda acestui lucru, El mijlocește mai departe: Tată, iartă-L că nu știu ce faci. Doamne, îți mulțumim pentru Iisus. În psalm, El este psalmul nostru, e psalmul 16, prea iubitul lui Dumnezeu care nu vede moartea. În psalmul 40 este Cel care vine. În psalmul 72 e Regele. Voi chiar nu simțiți că nu-i departe ziua în care se va auzi: vine Regele? Știți că în România, în Oradea, la noi, imediat după 90, era scris mare pe un zid, undeva într-un loc vizibil: ăștia care erau monarhiști, regaliști, au scris: apropo, eu sunt regalist, țin cu Regele Iisus. Monarhist. Nu cred în republică, cred în monarhie și regele meu este Iisus. Și au scris: vine Regele. Ăștia monarhiști au scris pe un perete să vadă toți aia care trec cu tramvaiul și un pocăit s-au dus și au scris Iisus. După, la final. Vreau să vă spun ceva: voi chiar nu simțiți în vremurile astea tulburi cu America, cu Rusia și tot ce se întâmplă în Orientul apropiat? Voi chiar nu simțiți că de undeva din răsărit bate un vânt de primăvară? Chiar nu auziți un cor de îngeri care se aude tot mai aproape? Nu vă este clar că nu-i mult când dincolo de Slobozia Bradului, dincolo de București, dincolo de pământ se va auzi: Maranata, vine Iisus Hristos, ieșiți în întâmpinare. Motivul pentru care facem întâlniri de felul acesta este să înțelegem că mai devreme sau mai târziu va trebui să auzim strigarea asta. Și dacă vom fi în mormânt și dacă am adormit în Hristos, vom ieși cu moartea pe moarte călcând. Doamne, ajută-ne la asta. Mai zic o dată: Doamne, ajută-ne la asta. Eu vă întreb: voi mai credeți că Iisus va veni? Punem la vot. N-are rost să punem la vot chestia asta, că e în Biblie și Biblia nu se pune la vot. Cine este Iisus? El este înțelepciunea întrupată. În Eclesiastul, El este eternitatea din inima noastră. Doar El aduce împlinire.
De câte ori ne-ai găsit sau de câte ori ne-ai căutat, omule, împlinire în tot felul de chestii? Știi, unii dintre cei mai păcătoși oameni sunt de fapt unii dintre cei mai triști. Mi-a zis cineva care și-a risipit viața doar prin cluburi și jocuri de noroc, mi-a zis, trăiesc doar printr-o clipă aia când simt adrenalina la maxim și după aceea sunt cel mai trist clown care se poate vedea. În rest, zice, par foarte fericit, îmi fac o grămadă de selfie-uri să mă vadă lumea că-s bucuros, dar în realitate eu sunt trist. În seara aceasta e cineva care îți poate aduce fericire. Știi cine e? Cine ești tu, Doamne? Iisus Hristos. Nu-ți va aduce alcoolul fericire, nu-ți aduce imoralitatea decât o stare de plăcere de moment. E unul singur care aduce pace și liniște în casa ta, bărbatule. E unul singur care te poate face fericit. Este Iisus Hristos, glorie Lui. El este prea iubitul inimii noastre. Din cântarea cântărilor, îl iubiți pe Iisus? Chiar așa. Știți că frica de Domnul e începutul înțelepciunii, dragostea de Dumnezeu e continuarea înțelepciunii. Câți dintre voi, o să vă întreb exact cum l-a întrebat Iisus pe Petru: mă iubești tu? Mă iubești tu? Apropo, ce iubești tu cel mai mult în lumea asta? Dar fii sincer. Hai că vă întreb exact cum întreb de obicei, sau cum se întreabă, cum întrebăm noi copiii. Ce-ți place ție cel mai mult și cel mai mult și cel mai mult? Am întrebat toată pe unul și mi-a zis cel mai mult, zice, îmi place să număr banii când îi iau salariul. Dar zice, bucuria asta ține puțin, vreo 2 zile, că trebuie să plătesc rate la bancă, după aia mai trebuie să plătesc cu o grămadă de chestii și rămân cu nimic. Tu care ai zis că ești pocăit, v-am văzut că ați ridicat mâna sus, ați rămas așa înțepeniți atunci cu mâna sus, câțiva dintre voi. V-am întrebat, sunteți pocăiți? Voi ați zis că da. Eu vă întreb, îl iubiți pe Iisus mai mult decât vă iubiți mașina? Dacă eu m-am și uitat la mașină, că au fost vreo 2 pe acolo. Am zis, bă, dacă îmi zgârie unul mașina, zici, nu dacă îți zgârie unul mașina. Îl iubești pe Iisus, îmi zice unul, bă, eu m-aș pocăi, dar nu mă pot lăsa de fumat. Înseamnă că iubești țigara mai mult decât îl iubești pe Iisus. Ba nu, zice, eu îl iubesc pe Iisus. Păi cum să-L iubești pe Iisus dacă tu nu poți de dragul lui Iisus Hristos să te lași de fumat? Eu dacă m-ar întreba cineva ce e pocăința, hai că vă dau definiția care e cea mai simplă. Știi ce înseamnă să fii pocăit? Să-L iubești pe Iisus mai mult decât îți iubești slăbiciunile. Mă retrag așa puțin ca să vă las să înțelegeți. Să-L iubești pe Iisus mai mult decât îți iubești slăbiciunile. Să spui de dragul lui Iisus, las lucrul ăsta. De ce? Pentru că îl iubesc pe Iisus. Dacă vei renunța la păcat, nu din dragoste de Dumnezeu, ci de frică, pentru că te trăznește, o să stai numai așa cu frica asta. Dar dacă renunți la păcat de dragul Lui, copleșit de iubirea și bunătatea lui Dumnezeu, îți garantezi ceva. De dragul lui Iisus Hristos, nu-L vei părăsi niciodată. Credeți asta? Vă întreb, credeți sau nu? Știți că sunt mulți credincioși din ăștia numai de frică și trăiesc, bă, nu cumva să mă trăznească, nu cumva să mi se întâmple nu știu ce, nu. A fi credincios înseamnă să-L iubești pe Dumnezeu, El este prea iubitul inimii noastre. Emanuel, în Isaia, Fiul născut din Fecioară, minunat sfetnic, Dumnezeu tare, Părinte al veșniciei, Domn al păcii, e robul lui Dumnezeu care ridică păcatele noastre. În Ieremia este păstorul cel bun, în plângeri este cel care plânge pentru oameni. În Ezechiel este Mesia, regele. În Daniel e piatra cea mare care vine din cer și distruge împărățiile lumii. În Osea este dragostea nemuritoare din inima lui Dumnezeu. În Ioel, penticostalilor, și eu sunt penticostal, de aia proclam aici, în Ioel este cel care botează cu Duhul Sfânt. Știți cine botează? Iisus. Vă întreb, câți dintre voi sunteți botezați în Duhul Sfânt? Să văd, ridicați mâna sus. Ați întrebat mai înainte cine ești tu, Doamne? Știți cine este El? E Cel care te poate boteza cu Duhul Sfânt în seara asta. Voi credeți? El este Cel care botează cu Duhul Sfânt. Nu repetițiile de cuvinte la infinit, 4-5 cuvinte, sânge, sânge, până când ajungi să repezi nu știu ce chestii. Nu aleluia, aleluia, nu amin, amin, nu când caz într-o stare de transă, nu Cel care botează cu Duhul Sfânt, dar așa cum în Scriptură, nu povești nemuritoare, este Iisus Hristos. E o lucrare a Sfintei Treimi, e lucrarea pe care o face Tatăl prin Hristos, sau dacă vreți, în numele lui Iisus Hristos, prin Duhul Sfânt. Doamne, ajută-ne la asta. Mai speriat. Am crezut că o să întâmpla ceva, cum asta tăiați-o cumva, că știu de unde e și chestia asta. Continuăm în Amos, este cel care judecă, în Obadia este salvatorul poporului său, în Iona e fiul omului mai mare decât Iona, în Mica e promisiunea din Betleem, în Naum e cel care judecă toate națiunile.
În Habacuc e cel care umple pământul de cunoștința lui Dumnezeu. În Țefania e ziua Domnului și acum vreau să ajung aici. În Hagai e cel care aduce închinare în templu. Eu vă zic ceva, fără Iisus nu există închinare, e doar spectacol. O să vin cât îmi permite microfonul, că îmi permite destul de mult. Îi fac să intre în panică pe ăștia care filmează. Te salut, ești frumos. Ai ochelari faini. Este cel care aduce închinarea în templu. Fără Iisus nu există închinare. Mă auziți? Dacă în centrul cântărilor noastre suntem noi, cu păcatele noastre, cu sentimentele noastre, nu închinare. Fără Iisus e doar spectacol. Fără Iisus ne întâlnim, aplaudăm, a venit Adi Mocan, e un nume care e vizualizat pe net, a venit Biji și mai vizualizat pe net, ne-am bucurat, a fost spectacol. Bă, oameni buni, fără Iisus nu există închinare. Există doar o manipulare ieftină a sentimentelor celor care ascultă. Eu strig foarte tare, voi credeți că asta e Duhul Sfânt? Nu. Cel care aduce închinare este Iisus. Și aș vrea să închideți ochii acolo unde vă aflați în momentele acestea. Și aș vrea în liniștea asta, pentru că aș vrea să se facă liniște și apreciez că ați fost totuși destul de liniștiți. Vreau să vă întreb, îl simțiți pe Iisus prezent în locul ăsta? Fără Iisus degeaba am venit până aici. Fără Iisus degeaba cântăm, fără Iisus degeaba predicăm. Fără Iisus e doar sentimentalism ieftin. Venim la biserică, plângem, lăsăm 4 lacrimi și viața ne rămâne la fel. Zice că ne-am închinat lui Dumnezeu, dar de fapt ne-am plâns bolile și tristețile noastre. Închinarea adevărată îl are în centru pe Iisus Hristos. El este Cel care aduce închinarea în templu. El este în Zaharia, împăratul cel blând și smerit, care vine la poporul său călare pe un măgăruș. El este în Maleahi, jertfa perfectă, fără cusur. E mielul lui Dumnezeu, care a venit în lumea asta să ridice păcatele lumii. N-ați fost botezați în numele lui Adi Mocan. Nu veți fi, sper, niciodată botezați în numele unui om. N-ați fost mântuiți în numele unui predicator. Cine ești tu, Doamne? El e mielul lui Dumnezeu care ridică păcatele lumii. Este jertfa perfectă. Eu aș vrea în seara asta să simțim prezența lui Dumnezeu aici prin Iisus. N-aș vrea ca ce se întâmplă la întâlnirile acestea să fie doar așa ceva ce noi numim pocăință și să fie un fel de întâlnire câmpenească. Vreau ca acest cort frumos să se transforme într-un templu. Iar ceea ce face ca un templu să fie templu e prezența lui Dumnezeu. Știți asta? Știți că Ezechiel le spune evreilor, am văzut cum se ridica prezența lui Dumnezeu din templu. Vă spun un lucru, când se ridică prezența lui Dumnezeu din biserică, biserica rămâne cu ziduri, cu microfoane, cu predicatori, cu cântăreți, dar lipsește un lucru esențial, puterea lui Dumnezeu. Fără prezența lui Dumnezeu nu există mântuire și naștere din nou. Există doar sentimentalism ieftin. Fără prezența lui Dumnezeu în Iisus Hristos nu există vindecare reală. E doar un teatru de 2 bani. Cel care poate să aducă vindecare e prezent în această zi. El este Iisus Hristos. Cine ești tu, Doamne? Și voi proclama încă o dată, așa cum a zis Petru, Tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. Vreau să zic ceva, femeie, doar Iisus îți poate vindeca copilul. Nu ăștia care pretind că fac tot felul de minuni și în realitate se fac de minune. Bărbatule, doar Iisus te poate elibera de păcatele din viața ta cu care lupți de multă vreme și tu faci un fel de exercițiu de voință din pocăința ta și tu spui, dacă voi face nu știu ce chestie o să scap. Nu, e unul singur care te poate elibera și El e prezent. Este Iisus. Vreau să stați cu ochii închiși. Am rugămintea asta la voi, pentru că am observat, în mod obișnuit n-aș fi avut, dar pentru că dacă stăm cu ochii deschiși, iar ne uităm bani stânga, bani dreapta, aș vrea în timp ce stăm cu ochii închiși să ne gândim că Iisus prezent în locul ăsta. Și femeie, bărbatule, te întreb, dacă ai ști că Iisus e prezent în mod fizic în fața ta, ce îi spune în momentul ăsta? Vreau să închideți ochii, toți. Este Iisus din Geneza până în Maleahi. Este în fața ta, bărbatule. E în fața ta, femeie, în seara asta. Spune-i ce ai în inima ta. Nu știu ce îi spune. Ei spune, Doamne, Tu știi, Doamne, că de multă vreme încerc să mă schimb, dar nu pot.
Îi spune, Doamne, Tu știi cât de multă vreme mă rog pentru bărbatul meu, dar parcă e tot mai rău. Gândește-te că în momentul ăsta El este aici. El este aici. El este Cel care poate să schimbe viața, doar El o poate face. Prezența lui Dumnezeu e adusă în templu, în numele lui Iisus Hristos. În numele sângelui vărsat la Golgota există eliberare de sub puterea păcatului. Și noi am fost zidiți în Hristos ca să umblăm în faptele bune pe care Dumnezeu Tatăl le-a pregătit ca noi să umblăm în ele prin Duhul Lui Cel Sfânt. Dacă ești în seara asta aici și spui, de multă vreme încerc să mă schimb, dar n-am putut, am tot încercat, pentru Tine am venit, bărbatule, și pentru Tine am venit, femeie. Tu care n-ai avut puterea și curajul să ridici mâna sus, sau tu care ai avut tupeul să ridici mâna sus, că ești creștin, dar știe Dumnezeu cât ești de creștin. El îți cunoaște inima, Iisus știe ce e în inima ta, El știe toate falimentele tale, știe toate păcatele tale și dincolo de zâmbet și dincolo de rugăciune, El știe cât ești de pocăit în seara asta. El aduce închinare în templul acesta în fiecare seară de aici încolo. În numele lui Iisus Hristos va fi închinare și este închinare în templul acesta, în cortul acesta în întâlnire. Dacă există cineva în locul ăsta care vrea sincer să mărturisească și să spună Domnului, Doamne, eu am tot încercat de multă vreme să scap, dar n-am reușit. Vreau în astăzi în numele lui Iisus. Am tot cântat, hai ridică-te odată. Dacă există cineva care vrea să se ridice în numele lui Iisus și a înțeles că numai Iisus îl poate ridica, aș vrea să te ridici în picioare acolo unde ești. Nu voi insista foarte mult. Știu doar un lucru, Iisus e prezent aici. De unde știu asta? Nu știu pe baza ceea ce simt, pe baza ceea ce El a promis în Biblie. El a zis, când se vor aduna 2 sau 3 în numele meu, voi fi prezent. De aceea proclam în locul acesta, nu pentru că am simțit eu, ci pentru că a spus-o El. Când se strâng 2 sau 3 în numele meu, voi fi prezent. Iisuse, pe baza promisiunii Tale știu că ești aici și Tu ești izbăvitorul, Tu ești răscumpărătorul, Tu ești mijlocitorul, Tu ești eliberatorul. Atinge-te, Doamne, în această zi. Și dacă ești în seara asta aici și vrei să-i spui lui Dumnezeu, Doamne, am nevoie să fiu eliberat de sub puterea păcatului din viața mea. Ascultă-mă bine, omule, ori ești creștin duhovnicesc, călăuzit nu de firea ta pământească și de păcatele tale, ci de Duhul Tău cel Sfânt, ori nu ești creștin deloc. Dacă vrei în seara aceasta Duhul lui Dumnezeu să zdrobească firea ta pământească și vrei să te ridici în numele lui Iisus Hristos și să stai cu picioarele pe stânca vieții, care este Iisus Hristos, și dacă vrei să-L urmezi pe Iisus Hristos cu credincioșie în fiecare zi, vreau să mă rog pentru tine. Și aș vrea să ai curajul să te ridici în picioare. Nu voi insista prea mult. Dumnezeu să te binecuvânteze, Dumnezeu să te binecuvânteze. Voi alalți nu vă uitați că nu-i spectacol. Aveți senzația asta și mă doare, vă spun cu durere. Nu-i spectacol, oameni buni, nu transformați evangelizarea în asta. Stați cu ochii închiși și rugați-vă ca Dumnezeu să lucreze. Roagă-te, Doamne, ai milă de copilul meu, Doamne, ai milă de vecinul meu, Doamne, ai milă de fata mea, Doamne, ai milă de băiatul meu, că nu vreau să ajungă în iad, Doamne, ai milă de localitatea Slobozia Bradului, Doamne, ai milă de România, Doamne, și lucrează. De atâta vreme l-ai văzut zbătându-se că vrea să se ridice, dar ți-ai dat seama că nu poate face. De aia, soră și frate, suntem în prezența lui Dumnezeu, rugați-vă ca Dumnezeu să lucreze. Dacă voi v-ați imaginați că îl chemați pe Adi Mocan și el va face ceva, v-ați înșelat profund. E unul singur care aduce închinarea și slava în templul lui Dumnezeu și acesta este Iisus. E prea iubitul inimii noastre, e regele nostru, e cel care vine, e cel care are toată puterea în cer și pe pământ, e cel care a zdrobit puterea vrăjmașului. Nu diavolul are puterea asupra ta, nu diavolul are ultimul cuvânt în dreptul tău. De astăzi, dacă ai puterea să te ridici în picioare, tu spui, nu Satana are puterea asupra mea. Nu Satana e cel care îmi dictează cum voi trăi, nu jocurile de noroc, nu minciuna, nu hoția, nu firea pământească, ci Iisus are ultimul cuvânt. De aceea ai puterea și ridică-te în picioare, pentru că Duhul Sfânt te cercetează și spui, Doamne, eu de astăzi mă predau total Ție. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu lucrezi. Ridicarea în față nu înseamnă pocăință, în picioare, nu înseamnă pocăință, ci doar o piatră de aducere aminte. Vă invit cei care v-ați ridicat în picioare să veniți în față, așa cum stau toți. Nu vă ridic în picioare încă. Cei care v-ați ridicat în picioare, haideți aici în față, că vreau să mă rog pentru voi. Nu v-am ridicat, vă zic de ce. Pentru că unii dintre voi, când vă ridicați, vă văd că sunteți pregătiți așa. Sunteți pregătiți să o luați cu manșalierul.
și se face așa o mișcare pe care nu mi-aș dori-o. Haideți în față. Pocăința e o decizie pe care o iei perfect conștient. Nu e o decizie în primul rând emoțională. Uitați, Duhul lui Dumnezeu lucrează. Încă mai sunt oameni care Dumnezeu se va atinge de ei în seara asta. Vă spun încă o dată, sunt oameni de care Duhul lui Dumnezeu s-a atins deja. Și Duhul lui Dumnezeu îi aduce aici. Ascultă-mă, bărbatule, încă înainte de întemeierea lumii, ziua aceasta era pregătită de Dumnezeu. Eu am venit cu un mesaj pregătit, am realizat că mesajul ăla nu poate fi ținut în seara asta aici. Duhul lui Dumnezeu mi-a zis, răspunde la întrebarea cine este Isus. Și eu asta v-am predicat. Încă înainte de întemeierea lumii, Dumnezeu a pregătit seara asta ca tu să vii și să spui, Doamne, am nevoie să fiu iertat, am nevoie să fiu eliberat, am nevoie să fiu ridicat, am nevoie să plâng înaintea ta, am nevoie să fiu restaurat înaintea ta. Vă spun un lucru, nimic nu-ți va aduce bucurie. El este eternitatea din inimile noastre. Nici alcoolul, nici lucrurile materiale. E unul singur care aduce bucurie, o bucurie care nu se termină odată cu salariul. Este Iisus Hristos. El nu te va părăsi niciodată dacă prietenii te uită, dacă cei de lângă tine uită de tine. Iov zice, El este răscumpărătorul cel viu care se va ridica la urmă pe pământ. El nu te lasă niciodată, El nu te abandonează niciodată. Vor uita copiii de tine, vor uita prietenii de tine, dar Hristos n-a uitat de tine, bărbatule. Hristos n-a uitat de tine, femeie. El în seara aceasta a pregătit-o pentru ca viața ta să fie schimbată. Eu să vin să proclam, Duhul Sfânt să lucreze, credință. Nu poate lucra un om credință, ci Duhul lui Dumnezeu e Cel care lucrează. De-aia mă rog, Doamne, Dumnezeule, prin Duhul Sfânt lucrează în momentele astea. Nu vreau ca eu, prin ceea ce spun, să conving. Duhul Sfinte, lucrează Tu. Lucrează Tu, Doamne. Duhul Sfinte, lucrează Tu. Știu că încă sunt oameni care trebuie să iasă în față, dar nu vreau să ieșiți pentru că vă pot eu spune ceva. Nu vreau să se întâmple treaba asta. Vreau din toată inima ca ce se întâmplă aici să fie o lucrare adevărată a Duhului Sfânt. Nu vreau să mă laud că ori ieși nu știu câți în față și din ăștia după aia să se întoarcă majoritatea înapoi de unde ori venit. Vreau unul, dar ăla să rămână cu picioarele pe stâncă. Dar știu că în seara asta au fost mai mult decât unul. Și știu că în seara asta Duhul lui Dumnezeu încă mai atins multe minți și multe inimi. Eu am proclamat ceea ce Dumnezeu mi-a pus în gând să proclam. Iar Duhul lui Dumnezeu lucrează și tu în momentul ăsta plângi și spui, Doamne, ce se întâmplă cu mine? Duhul lui Dumnezeu te convinge de păcat. Duhul lui Dumnezeu se atinge de inima ta. Ai curajul să te ridici în picioare și venind în față vei simți o bucurie cum n-ai simțit niciodată. E bucuria venită din Dumnezeu. E o bucurie pe care nu o vei uita niciodată. E bucuria prezenței lui Dumnezeu. Nu-ți aduc banii fericire, nu-ți dă sănătatea fericire, nu ți-a dat familia fericire, nu ți-a dat societatea fericire, dar e unul care îți poate aduce bucuria. El are toată puterea în cer și pe pământ și El este aici. Ridicați-vă cu toți în picioare. Ridicați-vă cu toți în picioare. Aș vrea să veniți mai aproape de mine. Mi-aș dori să pot ajunge la voi, dar nu pot din cauza microfonului, motiv pentru care vă cer să veniți aici. Iar pe parcursul acestei rugăciuni, dacă vor mai fi unii care își doresc să declare în mod public că Hristos s-a atins de ei, vă rog să o faceți. Ceilalți stați cu ochii închiși și în inima voastră rugați-vă cu mine. Dacă vreți, rugați-vă cu voce tare. Doamne, există putere în sângele Tău. Dincolo de mâinile mele întinde mâna Ta de Dumnezeu. Doamne, eu nu sunt vrednic să pun mâinile peste ei. Tu ești singurul vrednic să faci asta. Eu nu m-am atins vreodată de vreun lepros și leprosul să fie curățat. Tu ai făcut-o, Doamne. Nu m-am atins vreodată de un om care să fie paralizat și paralizatul să se ridice, dar Tu ai făcut-o, Doamne. Eu n-am poruncit niciodată unui mort ca mortul să iasă din mormânt, dar Tu l-ai strigat pe Lazar și Lazar a ieșit afară. De aceea, pentru că ai toată puterea în cer și pe pământ, atinge-te, Doamne, de cei care deja au fost cercetați și n-au ieșit în față și adu-i, Doamne, pe parcursul acestei rugăciuni aici în față. Dincolo de mâinile mele întinde mâna Ta de Dumnezeu. Iisuse, Tu ești Cel care eliberează. Iisuse, Tu ai plătit un preț de răscumpărare atât de mare. Sângele Tău, Iisuse, a fost prețul de răscumpărare plătit de Dumnezeu pentru noi. Niciunul dintre noi n-am fi fost vrednici să stăm în fața Ta, Doamne, pentru că Tu ești sfânt, sfânt, sfânt.